Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin alături de voi pentru a vedea ce ne spune la nivel de potențial energia pentru această săptămână. Și vă rog frumos să luați de aici informațiile care rezonează cu voi. Vă mulțumesc pentru vizionare și pentru că reveniți cu drag alături de mine, iar dacă este prima dată când mă asculți și rezonezi cu informațiile, te invit cu drag să te abonezi și să apreciezi acest clip. Nu uitați, vă rog, că aprecierile voastre susțin acest canal și munca mea. Iar pentru mai multe detalii, pentru fiecare semn astrologic în parte, există deja încărcate aici pe YouTube emisiunile care cuprind energia întregii luni. Să vedem ce ne aduce săptămâna. Ne putem gândi că pășim printr-un coridor energetic, realmente, în zilele ce vor urma. Pentru că energia își rearanjează straturile. Scorpionul domină vibrația, Mercur retrograd desface în continuare țesăturile mentale ale subconștientului, avem și o lună nouă în Scorpion care ne ajută să ne regenerăm, apoi soarele se va înălța către vizionarul săgetător, în timp ce la orizont simțim cu toții reluarea mersului direct a lui Saturn. Mercur este în retrogradare, activ pe perioada întregii săptămâni și își continuă mișcarea inversă în Scorpion. Ne obligă să privim înapoi, să reconsiderăm, să corectăm. Scoate la lumină prin arhetipul Scorpionului informații uitate, ignorate, revelează intențiile ascunse ale celor din jur și expune dinamici mentale pe care poate nu le-am înțeles anterior pe deplin. Mercur va avea aspecte tensionate cu Marte și cu Pluto, guvernatorii Scorpionului. Asta înseamnă că tot ceea ce spunem poate fi ca o armă foarte tăioasă. Cuvintele noastre pot tăia, adevărul poate să doară. Ne putem trezi cu diverse confruntări necesare, de altfel, care schimbă direcția. Pot apărea rupturi de iluzii, renegocieri ale limitelor personale. Energia va fi destul de intensă. La mijlocul săptămânii avem luna nouă din Scorpion, care vine și reface tot ceea ce a ieșit la suprafață din subconștientul nostru. Această lună nouă nu netezește suprafața, ci se duce direct în adâncuri. Este o lună nouă foarte puternică și este un moment care simbolizează moartea unei versiuni vechi a noastră și nașterea unei noi conștiințe. O schimbare radicală de punct de vedere. Ne poate ajuta săptămâna aceasta să prindem curaj, putere personală, pentru că este foarte mare nevoie. S-ar putea să ne simțim și puțin confuzi, puțin amețiți, puțin lipsiți de vlagă și de energie, dar totul culminează odată cu trecerea soarelui din Scorpion în Săgetător pe 21 noiembrie. Această schimbare este binevenită pentru că după atâta intensitate emoțională, arhetipul Săgetătorului ne ajută să ne ridicăm privirea, ne deschide orizontul, ne ajută să fim mai optimiști și să ne găsim sensul, dorința de a evolua, dar cu sens. Să continuăm practic să trăim ca și până acum, dar parcă mai motivați, mai optimiști. Este un fel de lumină de la capătul tunelului pe care am toată convingerea că toată lumea așteaptă să o vadă. Dar, dincolo de toate aceste mișcări rapide ale planetelor personale, în fundal se pregătește un eveniment major. După ce a retrogradat în iulie, Saturn se apropie de staționarea directă în jurul datelor 27-28. Iar această vibrație a lui Saturn staționar, să știți că se simte deja. Ce înseamnă asta pentru noi toți? Practic, Saturn retrograd reprezintă pentru absolut toată lumea un moment, o perioadă de introspecție disciplinată, o fază în care învățăm lecții despre limite, responsabilitate, maturitate și realism. Pe măsură ce Saturn încetinește pentru a staționa direct, temele lui devin mai clare, mai importante și mai urgente. Trebuie să construim ceva solid, trebuie să ne asumăm, trebuie să avem o structură interioară, trebuie să fim mai realiști. Saturn în Pești aduce o lecție particulară. Disciplină în plan subtil, maturizare emoțională, dar și transformarea visului în formă.
Tot ceea ce ne imaginăm deja există și putem ancora în viețile noastre. Nu uităm că alături de Neptun, în anul ce urmează, în februarie, pe 26, va forma o conjuncție la gradul 0 Berbec, când întreaga energie se resetează și va trebui să ne punem centurile de siguranță. Este, în concluzie, o săptămână în care putem spune stop, așa ceva nu mai permit, în ceea ce ne privește sau în ceea ce privește lumea exterioară. Este o săptămână care poate aduce teme importante legate de tot ceea ce are legătură cu arhetipul Scorpionului, cu datorii, taxe, impozite, intimitate, sexualitate, frici, tot ceea ce are legătură cu natura psihologică a vieții, tot ceea ce are legătură cu bani și cu resursele împărțite. Ne va ajuta foarte mult Saturn în perioada ce urmează să revenim ușor cu picioarele pe pământ, să abandonăm covorul zburător, să ne reluăm mersul pe jos, chiar dacă poate este un pic mai greu, mersul pe jos, știți vorba, ne ajută la sănătate, face piciorul frumos. Să vedem mai departe. Mergi cu fluxul de energie. Sau poate până acum ai fost precum frunza în vânt și nu ai avut o direcție. Iată că după jumătatea acestei săptămâni găsești sensul, direcția devine mai clară, lucrurile capătă mai mult sens în viața ta la nivel general. Prosperitate, o săptămână în care se pot rezolva faptic, scriptic, concret, chestiuni legate de bani, negocieri contractuale, semnare de contracte, negociere ale termenelor, clauzelor dintr-un contract, o renegociere de contract, orice contract ar fi acesta. Și comunicare, așa cum am spus, Mercur nu doar că zgârie suprafața, ci coboară în adâncurile subconștientului nostru pentru a scoate de acolo fricile, tot ceea ce evităm, tot ceea ce amânăm, tot ceea ce ne displace să facem. Și credeți-mă că vă înțeleg. Se poate echilibra ceva la nivel financiar sau la nivel general starea ta de bine necesită atenția ta, rutina, pentru ca tu să te simți normal, să poți funcționa în parametrii normali. Să vedem. Relații, plan material, emoțional. În zona relațiilor avem judecata, pajul de bâte, lumea, 7 de spade și pajul de cupe. În această perioadă, pe zona relațiilor, iată că Mercur în perioada de retrogradare ne ajută să scăpăm la nivel mental de sindromul impostorului sau de rănile de abandon, de rănile de respingere pe care toți le avem, tocmai pentru a ne clarifica, tocmai pentru a reanaliza, tocmai pentru a ne remodela noi psihicul, astfel încât să putem comunica mai bine, să putem lua decizii mai bine și să putem înțelege mai coerent discuțiile pe care le avem, modul în care colaborăm cu ceilalți. Poate fi o săptămână în care, pentru aceia dintre voi care aveți o relație stabilă, care aveți familie, sunteți un cuplu și aveți și copii, să rezolvați ceva important, strategic, de maximă importanță chiar în ceea ce privește relația cu ai voștri copii sau provocările pe care poate copiii voștri le au. Se poate regenera ceva. Poate fi inclusiv o sarcină sau poate fi vorba despre faptul că există aici un nivel de epuizare cronic, îndrăznesc să spun, în ceea ce privește o relație pe care sau în care voi faceți foarte multe lucruri și în care este important să trasați o limită, să vă alocați și vouă timp, nu doar celorlalți. Saturn în Pești
vine cu sacrificiu, mai ales în retrogradare, este ca și când ați trăit în ultimele 3-4 luni pentru ceilalți. Compasiunea, înțelegerea, empatia, toate au vibrație înaltă. Este bine să simțim asta, dar în egală măsură, peștii ca și arhetip au și o doză de sacrificiu justificat sau nejustificat. În consecință, vă puteți elibera de un sacrificiu, lucrurile pot începe să fie mai clare, să aveți mai mult discernământ, să triați, să clasați mai ușor tot ceea ce trăiți în rutina voastră, pentru starea voastră de spirit, pentru a fi mai bine, pentru a fi armonie în relație și în familie. Acolo unde există provocări pe zona de relație, există un fel de du-te vino, mai ales cu Mercur în Săgetător, parcă prea repede ajungeam la o concluzie. Mercur în Săgetător este o energie fină, o vibrație a vizionarului, dar în egală măsură este și o energie care nu prea îți permite să te concentrezi pe detalii. Vrei să cucerești Everestul, dar înainte de a urca acolo trebuie să conștientizezi că sunt anumite cote și anumite baze unde trebuie să campezi pentru a vedea dacă faci față provocării finale. Exact așa este și energia în această săptămână pe zona de relații. Să o luați din aproape în aproape. Orice provocare ar putea să apară, se poate încheia, însă din aproape în aproape, pentru că dacă vreți o soluție rapidă, deodată, un răspuns sau o schimbare imediată, acolo unde există provocări, s-ar putea să se năruie totul, s-ar putea să iasă și mai rău la suprafață, ceea ce nu funcționează bine în relație, în loc să rezolvați de fapt provocarea. Pentru alții dintre voi este important să faceți un pas. Cineva face un prim pas. Voi sau cineva drag vouă în legătură cu un lucru, cu un aspect, cu o discuție care fie a rămas deschisă fără o concluzie clară, fie trebuie inițiată pentru a încheia ceva, pentru a concluziona ceva. Acolo unde în zona de relații contractuale, la locul de muncă, cu ceilalți, în general, relații 1 la 1, există provocări. Adevărul iese la suprafață. Șapte de spade, ce ne spune aici? Turnul. Adevărul iese la suprafață abrupt. Abrupt. Trebuie discutat ceva, trebuie făcut ceva, trebuie înfruntat adevărul, trebuie înfruntată o provocare. Deci posibil în această săptămână să apară tot felul de surprize, dar care sunt sub o formă sau alta necesare pentru ca noi să știm lângă cine trăim sau pe ce lume trăim, cum se mai spune. Pot fi fel și fel de oameni care își cer ajutorul sau care apelează la sfaturile voastre pe parcursul acestei săptămâni în legătură cu niște chestiuni foarte importante, foarte profunde. Oameni care vă încredințează niște secrete, niște informații pe care poate nu le doreați a ști. Se clarifică ceva și poți prinde din nou încredere. Aici avem 7 de cupe. Uite, se clarifică un dubiu, se clarifică o senzație cumva ciudată sau energia cere, pentru că se realiniază și ea pe straturi și substraturi, să iei o decizie, să faci ceva într-o anumită direcție, într-un anumit sens, în legătură cu ceea ce te apasă acum. Lumea ce ne aduce? Cavalerul de bâte. Un succes, o încheiere, o acțiune, o inițiere, o discuție. Și judecata, încheierea unor provocări care par să aibă la bază ori colaborarea în familie, implicarea voastră în relația de cuplu, ori ceva de natură financiară. Pentru aceia dintre voi care ați avut în afara casei voastre provocări cu alții, din diverse motive, că sunt familie extinsă, că sunt vecini, că sunt pe la locul de muncă, că sunt în afacere. Se mișcă lucrurile în această direcție. Pentru alții dintre voi este exact cum am spus, stop, așa ceva nu mai permit,
Hai să încetăm cu cearta pentru că nu ajută la nimic, nu este nimic constructiv în asta. Posibilitatea să reluați niște lucruri, dar să ajungeți la o concluzie care funcționează pentru toată lumea. Sau să ieșiți dintr-o poveste care are multă ceartă. Pe zona planului material avem diavolul, 6 de spade, 2 de spade, 8 de spade și 7 de monede. Aici se rezolvă o situație care a fost toxică, care a fost gestionată incorect de voi sau de altcineva în ceea ce vă privește. O situație care a fost blocată. Undeva cineva nu și-a dat interesul. Undeva cineva nu a luat în considerare traiul vostru, salariul vostru, banii voștri. Și în această perioadă se încheie acea provocare, se încheie acele neclarități pentru că ajungeți în urma comunicărilor să schimbați niște păreri sau să purtați o discuție pentru a soluționa provocările acestea. Ajungeți la o încheiere. Diavolul. Pot fi procese, pot fi chestiuni care implică autoritățile, instituțiile statului, pot fi lucruri care implică managementul, acolo unde lucrați, șeful, șefa, supervizorul, patronul, omul pentru care lucrați voi, acolo unde lucrurile până acum au fost sau au funcționat din inerție, în acest moment, cu Mercur în Săgetător, în prima parte a săptămânii și apoi cu Mercur în Scorpion, puteți scoate la suprafață pentru că v-ați făcut o părere, iar acum trebuie integrată părerea respectivă, adică ați ajuns la o concluzie și acum trebuie transmisă și celor cu care aveți voi o provocare. Poate fi pe de altă parte o săptămână plină de activitate, dar care vă întoarce și ceva bun la schimb. 6 de spade, Regina de cupe, moartea și 3 de monede. Se pot încheia niște provocări care au legătură cu partea financiară în ceea ce privește familia voastră, pentru că indirect sunt corelate aceste două aspecte, aceste două planuri. Pe de altă parte, se schimbă ceva, veți vedea progres într-o dinamică. La locul de muncă, lucrurile încep să meargă. Deci ceva ce ați început în iulie se concretizează acum. Și chiar sunt curioasă în câteva zile dacă veți avea un feedback în acest sens. Și vă bucură sufletul, vă bucurați precum un copil pentru că veți putea gestiona ceva, veți putea face niște lucruri. Este ca și când în ultimele luni s-a suspendat ceva și acum în sfârșit aveți acces la acea sfoară pentru a coborî premiul, pentru a accesa niște fonduri. O energie bună, se deblochează ceva și se deblochează cu sens. Sau trebuie să puneți piciorul în prag pentru ca anumite situații să nu se mai repete. Totul s-a blocat într-o energie feminină, la o energie feminină sau o energie feminină vă ajută. Struțul, exact cum am spus, s-au întâmplat niște lucruri care v-au suspendat în spațiu și în timp pe de-o parte, iar în altă ordine de idei se lămuresc. Se lămuresc. Pentru că au existat niște neînțelegeri. Avem aici Scorpionul. Scorpionul aduce în discuție și banii, pentru că este pe axa banilor. Cineva care poate a avut probleme personale la locul de muncă, a creat niște alte probleme care v-au implicat și pe voi fără să fie neapărat intenționat. Iar aici avem prosperitatea care se repetă, jackpotul și succesul. Se rezolvă ceva la locul vostru de muncă, se rezolvă ceva în ceea ce privește planul profesional. Parcă se luminează puțin calea, așa cum am spus. Iar emoțional vorbind, avem 5 de monede sau medical, faetonul, împăratul, 4 de monede și înaltul preot.
Este ca și când în ultima perioadă, pentru că staționează Saturn direct în Pește acum și parcă, dacă nu mă înșel, staționează și la 25 de grade, iar numărul 25 are legătură cu contractele, cu angajamentele, cu înțelegerile, cu ceea ce noi agreasem, tot ceea ce noi discutasem anterior. Deci parcă ați fost cumva lăsați pe margine, parcă tot ceea ce ați vrut voi să faceți nu s-a putut sau nu a contat. Și s-ar putea să aibă legătură cu un șef, tocmai de aceea starea voastră emoțională să fie în ultima perioadă sau să fi fost în ultimele luni exact așa, eu al cui sunt, mă simt abandonat, mă simt de parcă eu nu aș conta, sau poate fi vorba la nivel de relație, acolo unde s-ar putea voi să fi resimțit o presiune majoră în ultima perioadă, ca și când ar trebui să executați sau să faceți tot ceea ce vor ceilalți, fără ca părerea voastră sau dorințele voastre să conteze. Și în această perioadă, lucrurile prin comunicare, prin acest Mercur retrograd se pot rezolva pentru că se restabilește o ordine, așa cum lucrurile ar trebui sau ar fi trebuit să fi fost deja. Pe de altă parte, atenție la migrene, atenție la tot ceea ce are legătură cu migrene, cu sistemul nervos, pentru că avem aici berbecul foarte activ, avem împăratul, iar noi toți ar trebui de altfel să ne facem temele, să încheiem capitole, să fim foarte atenți, să curățăm bine în urma noastră, să înțelegem, să integrăm tot ceea ce am trăit noi în ultimii ani până în februarie. Înaltul preot poate fi un medic la care tot mergi, dar lucrurile par pentru unii dintre voi că nu se rezolvă, pentru alții dintre voi este nevoie de o schimbare de tratament. Pot fi aici și ceva intervenții chirurgicale sau o recuperare după o intervenție chirurgicală, mai grea e adevărat, dar recuperarea vine. Cavalerul de cupe. Toată energia se schimbă pe o vibrație mai bună. Vom fi mai optimiști un pic. Vom face și ce ne place. Uite, sunt propriul meu șef, sunt propriul meu stăpân, fac cum vreau eu, gata, nu mai permit, până aici, stop. În toate direcțiile, la orice nivel. Pentru că a existat multă confuzie, aceasta este energia balanței, posibil să fi fost lucruri care s-au declanșat, inclusiv începând cu anul 2023, care acum se încheie, și chiar dacă nu vom vedea rezultate imediate, lucrurile se calmează și se echilibrează. 9 de cupe, fac cum vreau eu, sau se poate ajunge la o înțelegere, astfel încât toți să facem același lucru, pentru că de aceea suntem într-o familie, într-un cuplu, într-o relație sau aici la locul de muncă. Se urmează niște proceduri sau voi ce aveți acum de făcut, rezolvați printr-o procedură. Trebuie reluată o procedură, trebuie reluat un contract, trebuie reluată o idee pentru ca vouă să vă fie bine, sau aici atenție la reluarea unui tratament. Este ceva cu un tratament. Să vedem ce ne spun și talismanele. Vor merge lucrurile mai ușor, cel puțin acesta este potențialul. Uite din nou împăratul. Vei avea libertate de mișcare. Dacă vrei să mănânci o prăjitură, vei putea să mănânci o prăjitură chiar dacă nu este neapărat indicat sau nu îți face neapărat bine. Să facem astăzi tot ceea ce avem de făcut, să nu lăsăm pe mâine. Să trăim în momentul prezent, pentru că doar asta avem. Trăiește în momentul prezent. Pentru că va exista tendința să revizităm trecutul, să reapară discuții, să reapară chestiuni care trebuiau făcute acum ceva timp. Uite, mâncăm o prăjitură și lăsăm lucrurile să curgă fluid în viața noastră, pentru că se schimbă, ceva se schimbă în bine. Se transformă săptămâna, te liniștești puțin, termini niște treburi importante de făcut. Poți vorbi cu cineva sau poți remedia niște complicații, niște provocări, acolo unde exista o tensiune într-o relație anume. Soț, soție, partener, parteneră, copii sau poate cineva drag ție are niște provocări. Se rezolvă ceva. Se rezolvă ceva. Atenție la intimitate, la încredințarea unor secrete. Mai bine țineți pentru voi.
o invitație. Ești atrăgător. Unii dintre voi puteți începe o dietă sau ar trebui să fiți atenți, uite, s-ar putea să fie un regim alimentar. La ce faceți, ce mâncați, la intoleranțe, alergii și așa mai departe, pentru că puteți găsi niște remedii, vă puteți ajuta corpul, puteți să vă vindecați corpul prin alimentație și vă povestesc în altă zi de ce spun asta. Atenție la vicii și la dependențe, trebuie să renunțați la niște lucruri, să le lăsați să plece, uite, să vă înălțați. Mergeți mai departe pentru că vă așteaptă bucurie, niște cadouri, o sărbătoare, o celebrare, o împăcare cu cineva, o aranjare, se aranjează ceva. Și în relația cu ai voștri copii, dar și pașii voștri devin mai siguri. Faceți lucruri cu mai mult sens și posibil planuri de viitor. Avem acea lună nouă în Scorpion care spune că suntem în punctul de start. Hai să facem. Hai să mișcăm energia pentru a ne fi mai bine. Inițiala A, alfa, s-ar putea să se încheie ceva. Ori o credință veche, ori o relație, ori o situație unde cineva a coordonat sau a controlat deznodământul sau situația respectivă, dar nu a gestionat bine ce a gestionat. Iar pentru alții dintre voi, energia spune în felul următor. Hai că poți, tu, singur, mai ales pentru că suntem pe această energie a arhetipului Scorpion. Tu ai la îndemână tot ceea ce ai nevoie. Termini un capitol și începe altul. 21 arcana lumea este curaj sau control. Te controlează viața ca și până acum, uite cum te-au controlat lucrurile. Fă un pas înainte și mergi mai departe. Atmosfera se schimbă, atmosferă de împlinire, împlinire personală, profesională, pe zona de relații. Eu vă mulțumesc frumos, vă doresc să aveți o săptămână minunată, lejeră, să faceți tot ceea ce v-ați propus și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!